persoane au fost rănite după ce mașina în care se aflau s-a răsturnat în afara părții carosabile. Accidentul s-a produs în această noapte în municipiul Zalău. Vinovată de producerea accidentului a fost șoferița, o tânără de 19 ani din Losna, care conducea sub influența băuturilor alcoolice. Potrivit Tincuței Dumunța, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Sălaj, accidentul s-a produs la data de 21 noiembrie la ora 2:35. O tânără de 19 ani din Losna conducea autoturismul proprietatea altei persoane pe bulevardul Mihai Viteazul din Zalău, iar la ieșirea din oraș spre Crișeni a pierdut controlul volanului și s-a răsturnat în afara părții carosabile pe sensul de mers gară centru. Tânăra a fost testată cu aparatul alcool test, rezultatul evidențiind o imbibație alcoolică de 0,69 mg per litru alcool pur în aerul expirat. În urma accidentului, conducătoarea auto și pasagera de pe locul din dreapta față, în vârstă de 22 de ani, au fost rănite ușor. Polițiștii au întocmit dosar penal pentru vătămare corporală din culpă și conducerea unui autovehicul de către o persoană care are o imbibație alcoolică de peste 0,8 grame per litru alcool pur în sânge.